Salutare, lumea și pe venit la un video special cu Minecraft. După cum vedeți, avem ceva nou. Versiunea 0.13 cu tunul alfa. Vedeți, deja skin packs, dați jumper, ce mă, Warful. Eu o să joc în skinul meu, după cum știați. Reboot și astăzi o să joc. Și o să stăm un pic pe... N-a apărut nimic, după cum se vede. Ce Minecraft. Așa că vreau ceva. Ok, ia, cum mai merge și așa. Poate sau că... Da, chiar, unde sunt una? Trebuie să merg. Tot trebuie să dăm deja, că era o fântână pe aici. Vreau să sap până la Ender Portal, dacă este. Uite templul! Uite-l! Templul! Fântâna, scuze, nu templul. E fântână și le-au tratat ca atare. Uite, aici o să săpăm. Fac. Ok, haideți să luăm o lopată. Pată de diamond. Da, să dăm. Bine, acum ne trebuie dăm la cop. Nu mai este bine. Dăm de departure. Fier. Oh, fuck. Frate, dar cât cădem? Ce naiba? Da. Totuși cam... Asta este episodul 5. Episodul 5. Wow. Da, episodul 5 din The Best Travel. Ok. Să ne cupăm. După cum vedeți, acum vedem dacă ne e foame sau nu. Scrie acolo nimic. Ok. O să ne ducem. Ne dați văd ce a făcut și pe acolo. Ok, n-au făcut nimic aici. Două portare, tare. Ok, ce a făcut Netherului? Nu știu. Poate remova de acolo. Bă, s-au uitat Nether. A făcut altul. Căstă! Să-l treacă dacă n-am cu ce să-l iau. A, bă, da. Ei, dar nu am ținut corpul. Lava trecă. A, bă, da, e removat. A păcat și partizurile, bă, asta chiar că e. Și cam în altă versiune și ne-au uitat Nether-ul. Super. Uite-l. N-a făcut. Mă lași.
Hai mă, chiar că mă lași. Te băcat wider. Vedem. Poate a băcat wider. În versiune. Stați așa. Nu e niciun episod. E special. Ok, my worst. Ok, nu mă duc aici. Uite, fie unde nu. Dacă a păcat wider sau Nether, că nu l-a păcat, poate fi numai bossul Nether. Ok, piatră, nisip de suflet, uite. Și atunci capul de wider. Uite. Ok. Nu înseamnă că n-am băcat aici. Bug fixers, cică. Ce prost sunt. Băi. Ok. Că la o cară, nu se merită unul la adăugat. Poate 0.14.0 să-l adaugi. Dar dă-i încolo de proști. Bă, aici am putut tunelul și mi-am dat mina. Aici. Da, aici e cu mina. Aici era mina, nu acolo. Bă, ce n-ai? Ce n-ai? Ui, cap de wider. Du-te naibii. Asta pot, asta nu am spus eu. What the fuck, stă în aer. Ok, și pe asta a fost tot episodul. La revedere!